Mama, tata, bunici, mulțumesc mult pentru cadoul oferit. Mulțumesc Davocars pentru cele 30 de zile Ircea, numere roșii și plin combustibil automat cadou din partea parcului. Am avut nevoie de un autoturism cu buget redus, iar visul meu a devenit realitate. Mulțumesc și celor de la TBI Bank, fără ei nu puteam să finanțăm, să luăm acest autoturism în rate. Și pentru că mi-am dorit doar o mașină care să-mi fac treaba, cu care să merg spre facultate la Brașov, am optat pentru varianta acestui Mercedes 2004 1.7 motorizare, Mercedes 170, nerulată, nematriculată în România, are cârlig de remorcare, are și geamuri electrice, are și aer condiționat, o mașină buget redus, 2700 de euro, o rată lunară fixă de 330 de lei, exact ceea ce aveam eu nevoie. Iar prețul este de 2700 de euro, inclus, cum v-am spus, cele 30 de zile RCA, numere roșii și plin combustibil. Am și un cârlig de remorcare. Apropo, am uitat să vă spun faptul că cei de la Davocars au posibilitatea să finanțeze chiar și ATV-uri. Mulțumesc bunici, mulțumesc Davocars, mulțumesc părinți și am 18 ani, sunt fericită, nu am bani, dar am Mercedes Davocars Buzău. Alegerea perfectă pentru un autoturism în rate.